Import range. Asta e funcție pe care musai trebuie să o înțelegi dacă folosești Google Sheets. De ce? Pentru că te ajută să aduci informații într-un fișier în altul. Hai să vedem cum se folosește. Eu sunt Radu, bine ai venit pe OnLearn. Avem aici, era zic una bucată, de fapt două bucăți, fișiere. Avem un fișier cu niște informații de vânzări și unul cu produse. Și ce vreau să fac e să aduc informația din produse, din fișierul acesta, să o aduc aici. Știu la ce te gândești, Radu, de copy-paste. Putem face copy-paste, dar vreau să fac asta într-un mod dinamic, pentru că știu că cineva completează în acel fișier informație nouă sau modifică prețurile și vreau să fie chestia asta într-un mod dinamic. Ok? Deci știu și eu de copy-paste, da? Sau Ctrl-C, Ctrl-V. Hai să ne uităm peste funcția asta, se numește import range. Și am doi parametri foarte greu de intuit. Prima chestie, spreadsheet URL. Da? Știu, foarte complicat, o să mergi aici și copiez tot linkul ăsta de sus. Copy, Ctrl-C, mă duc aici, dar atenție, linkul trebuie pus între ghilimele. De unde știu asta? Pentru că am dat expand la un moment dat când am fost mic și m-am uitat la explicațiile astea. Și văd că avem aici ghilimele, deci linkul acesta sau acest spreadsheet URL îl punem între ghilimele. Până acum am rezolvat-o. Virgulă. Da? Primul parametru este acel URL. Al doilea parametru este range string și aici poate te întrebi oare ce ar trebui să scriu. Aici se referă la care e zona din acel document pe care vreau să o import, să o duc acolo. Și dacă mă uit aici e ceva cu Cupa Mondială, dar în cazul meu, eu vreau să iau informația din sheet 1 și o să iau de la coloana A până la coloana D. Deci vreau toată informația în sheet 1 de la A până la D. O să mă duc aici și ia ghiși o să scriu. Din nou ghilimele, sheet 1, așa îmi place când nu se vede nimic, semnul exclamării. Da? De ce pun semnul exclamării? Pentru că asta e sintaxa și în Excel și în Google Sheets. După ce scrii numele sheet-ului, pui semnul exclamării, după care urmează de la A până la D. Da? Am pus asta, încă o dată, te pus aici la ce scriu, pentru că vreau de la A până la D și informația se află în sheet-ul 1. Dacă aici ar fi scris, nu știu, produse, scriam produse în loc de sheet 1. Am terminat asta, închid paranteza, Enter. Și o să-mi spui apoi, dar Radu, eu credeam că tu știi să folosești funcția asta, când i-ai zis că musai să o înțelegem. Apare ref aici, pentru că n-am făcut conectarea între aceste două fișiere. Deci trebuie să folosesc acest buton verde mare, allow access, ca să aduc informația aici, pentru că altfel nu mi-o aduce într-un mod automat. Simt așa un pic de neîncredere din partea ta, așa că o să mă duc și să modific produsele. Aici la furnizor 1 voi scrie test, ca să vedem dacă se propagă informația și dincolo. Și mă uit aici și mă aștept să văd test și în partea asta. Deci asta și ideea, că vrei să faci conectarea într-un mod dinamic, să nu fie nevoie să faci copy-paste de fiecare dată când se schimbă ceva în acel fișier. Da? Asta e o observație. Apoi, ce vreau să mai vezi e că eu, deși am scris o singură formulă aici, rezultatul a fost un tabel. Deci eu mi-am luat un întreg tabel cu mai multe rânduri și coloane, pentru că asta face import range. Asta am spus eu să-mi ia. De la A până la D, puteam să-și iau mai puține rânduri sau mai puține coloane dacă asta voiam să fac. Cam asta despre import range, scurt și la obiect, că ne grăbim. Dacă ai învățat ceva nou în acest video, să zic că nu mă supăr dacă apeși și pe butonul de like și în rest, dacă vrei să vezi multe despre Google Sheets, eu o să las și două linkuri în descriere, poate să apar și în dreapta, despre alte două funcții care cred că sunt foarte complementare cu import range. Mă refer la funcția query și la funcția filter. Și tot acolo în descriere o să mai las și un link către un curs online dacă vrei să înveți Google Sheets pe bune. Nu mă opresc aici, ne vedem în următorul video.